Salutare de lumea și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi vom juca Knife Hit. Înainte acest canal era făcut doar pentru Brawl Stars, dar acum nu mă mai pasionează Brawl Stars, mă pasionează complet alte două jocuri, Knife Hit și Fortnite. Da, și astăzi ne vom juca Knife Hit. Am contul ăsta, am ridicat Coca-Cola și toate astea, dar pe celălalt cont al meu, pe care voi face și pe acela un videoclip, am mai multe. Să dăm play. Nu vreau cu asta, așa că o să mă sinucid. Pot să mă da. Documentare. The Lemon. Cred că e tam tare și nu mă mai auziți pe mine acum. Așa e de ajuns. Sigur nu o să mă auziți foarte bine, dar măcar jocul să-l auziți și ok. Din când în când o să mă opresc din jucat, nu mereu. Așa? Oh my god, disco l-am pe celălalt cont. Fuck. Stați puțin, după asta voi juca pe celălalt cont, voi mai face un episod după ce îl postez pe acesta, de pe celălalt cont al meu. Tot pe acest canal între X0, mai jucăm lângă asta, știu că videoclipul foarte scurt, dar vom avea un episod de 10 minute pe celălalt cont. V-am pupat, pam!